Într-o lume în care viața se derulează în viteză, iar deseori discursurile oamenilor influența ai societății sunt prea lungi, fără sens sau transmit foarte puține informații, și-a făcut loc un nou stil de comunicare. Comunicare prin intermediul mesajelor hilare, cunoscute sub formă de meme, memes, memă. Meme-urile au devenit un element de sine stătător pe internet, un amalgam de imagini cu un text hilar, de obicei făcute în scop umoristic, ce sunt copiate de către alți utilizatori și reutilizate cu scopul de a produce râsete. Însuși numele provine din grecescul mimema și se referă la ceva ce este imitat. Astăzi avem alături de noi un iscusit comunicator, un specialist al meme-urilor, Alexandru Țurcan. De mic, începe să-și dezvolte simțul umorului și se lasă influențat de apariția site-ului 9gag. Devine la rândul său creator de conținut și visează că vreodată creatorii de meme să aibă propriul lor format pe scenă. Un fel de campionat al meme-urilor în care, dată fiind tema, concurenții să se întreacă între ei și să facă audiența să râdă. Sorry for the long video. Here's a potato.